Astăzi părăsim Saranda și pornim spre Vlora, dar, înainte de un drum lung, facem două opriri cu povești, una medievală și una românească. Dimineața de pe balconul cel mai mare al Sarandei, bună dimineața de la Castelul Lecurski cu această panoramă. Uite unul dintre buncăre. Da. N-a fost greu accesul până aici. Am urcat cu mașina, bineînțeles că n-am luat-o pe jos. Noi suntem cazați undeva acolo, unde se vede plaja. Și la Xamil am fost ieri pe partea cealaltă a peninsulei. Deci castelul a fost construit de Suleiman Magnificul ca fort de apărare pentru venețieni și acum îl cucerim noi. Uite încă un buncăr. Deci tu îți dai seama că au fost construite 700.000 de buncăre și cel mai mare e în Tirana, care 5 sau 6 etaje. Bineînțeles că acum ai transformat centru, galerii de artă, ce am mai spus. Da, cam un buncăr pe familie. Hai să-l vizităm un pic. N-am plătit nimic pe intrare și nici pe parcare. Hai să vedem fortăreața asta. Castelul Lecurski a fost ridicat de otomani în secolul al XV-lea ca fortăreață ce supraveghea Saranda și drumul spre Corfu. Fortăreața are forma aproape pătrată, iar zidurile groase de peste 2 metri și turnurile sale rotunde încă domină peisajul. A fost folosit pentru controlul drumului maritim dintre Corfu și Butrin și în secolele următoare a fost parțial distrus în conflictele otomano-venețiene, dar zidurile de piatră au supraviețuit până astăzi. Acum, castelul găzduiește un restaurant și o terasă panoramică. De aici vezi toată Saranda, insulele Xamil și Corfu, iar apusurile sunt legendare. este numai despre plaje spectaculoase și apusuri magice.
indiferent unde am fost, de fiecare dată a fost un alt fel de apus. Albania este și despre povești. În anii 30, regele Albaniei i-a oferit un teren lui Nicolae Iorga în semn de apreciere pentru tot ce a făcut pentru istoria Albaniei. Iorga a donat o parte din teren statului român, iar aici s-a ridicat un institut de studii balcanice. Clădirea nu mai există, a fost naționalizată, apoi vândută, dar terenul este încă subiect de discuție. România cere să îl primească înapoi, fie să fie despăgubită. Între timp, locul s-a schimbat complet, dar povestea a rămas. Așa că, pentru o vreme, Saranda a avut un colț de pământ românesc, chiar pe malul mării. O plajă pentru prima oprire, am ales o zonă care nu neapărat turistică, pentru că noi în general nu urmărim asta. Suntem la Mănăstirea Zvernec, iar accesul către această mănăstire o să-l facem pe acest pod care are undeva la aproape 300 de metri. Bine ați venit în Vlora! Insula este legată de mal printr-un pod lung de lemn care oferă o intrare spectaculoasă spre mănăstire. În timpul comunismului, călugării au fost alungați, iar insula a fost folosită ca loc de exil pentru opozanții politici. Astăzi, mănăstirea este din nou un loc de pelerinaj și atracție turistică. Vizitatorii vin atât pentru liniștea și frumusețea lagunei, cât și pentru fotografiile spectaculoase la apus, cu podul și biserica reflectate în apă. Ascunsă pe insula din lagună, mănăstirea are peste 500 de ani și a fost refugiu spiritual pentru călugări și localnici. Până aici, singura cale de acces e un singur pod, acesta pe care am trecut. Dar parcă suntem deja în altă lume.
sufletesc. În trecut, laguna era plină de flamingo care completau frumusețea peisajului. Parcă pictau cu prezența lor tabloul perfect. Dar, din păcate, construirea aeroportului din zonă a redus numărul păsărilor. Așa că acum arta naturii este mai săracă. E trist că dezvoltarea aduce beneficii, dar și pierderi. Ajungem acum într-un loc care a fost cândva un centru important al culturii și comerțului în această zonă, și anume Apolonia. Printre puținele locuri unde am plătit intrare, am dat 1050 de lei, undeva la 54 de lei. Bună dimineața la ora 2, că la ora asta am reușit să ieșim din casă. Haideți să vizităm. Frumos. Nu e foarte aglomerat. Hai să vizităm mănăstirea și apoi ieșim spre teatru. Apolonia a fost fondată de coloniștii greci în secolul 6 înainte de Hristos și a devenit rapid un oraș prosper datorită poziției sale lângă un important râu navigabil. Aici au studiat filozofi, politicieni și militari, iar ruinele pe care le vedem astăzi, teatrul, coloanele, templele, sunt mărturii ale măreției sale. Locul a fost abandonat treptat după un cutremur și schimbarea cursului râului, dar farmecul său a rămas intact. Apolonia a fost fondată în secolul al VI-lea înainte de Hristos de coloniștii greci din corpul. Înainte să te pierzi printre ruinele Apoloniei, merită să intri și în muzeu. Aici găsești poveștile orașului strânse în sute de obiecte, vase din ceramică, monede, statuete, fragmente de frescă și chiar sculpturi din perioada romană. Una dintre cele mai impresionante săli este cea cu busturile filozofilor și împăraților romani. Statuile lor, chiar dacă nu mai sunt întregi, păstrează detalii incredibile. Privindu-le, îți dai seama ce nivel artistic și cultural atinsese acest oraș. Muzeul se află chiar într-o veche mănăstire bizantină, ceea ce îi dă un farmec aparte. Practic, ai două povești într-un singur loc: antichitatea greco-romană și evul mediu creștin. Apolonia a fost atât de importantă încât însuși împăratul Augustus, viitorul conducător al Romei, a studiat aici filozofia și retorica înainte să plece să conducă lumea. Plimbându-te prin muzeu, realizezi că fiecare obiect spune o bucățică din povestea orașului care a înflorit datorită comerțului și culturii, dar care a fost înghițit de timp și de natură. Și totuși, spiritul lui a rămas viu, aici,
în sălile muzeului. Deci mi-a venit mie o idee acum. Ce o să găsească viitorii turiști peste 2500 de ani când o să viziteze prezentul ăsta în care trăim noi acum? O să găsească așa: rămășițe de beton și sticlă și de la zgârie în nord, și eu o să zic așa că sunt misterioase temple verticale. O să găsească resturile de la telefoane și o să zică obiecte de comunicare magice cu zeitățile digitale. O să găsească metrou, și o să zică că erau labirinti în care se deplasau. O să găsească oasele ruginite ale mașinilor și o să le spune carele de luptă ale secolului 21. Și o știu ce o să mai găsească? O să găsească emoticoanele și o să încerce să descifreze cum s-au descifrat hieroglifele. O să se facă așa 3 în 3 limbi. Și o să zică ce înseamnă acest emoticon. Așa mi închipui eu că peste 2500 de ani vor gândi turiștii, dacă vor mai călători oamenii. Teatru din Apolonia, care putea găzdui mii de spectatori. Nu era doar pentru dezbateri, ci și pentru spectacole, evenimente publice. Stau așa și mă gândesc câte piese și câte discursuri vor fi răsunat printre aceste pietre. Ce cald e! E foarte cald. Cred că sunt 34 de grade. Să fi fost aici Albia Râului, care are așa o formă similară. Nu avem decât să presupunem. Deci, în antichitate oamenii stăteau să discute politică și filozofie și poate și un pic de bârfă. Și m-am gândit să le urmez de exemplu și să filozofăm și noi cu o bere.
Cam așa arată traseul de astăzi către plajă. Mă gândesc urmează că trebuie să-l facem și înapoi. Nu sunt de 3 km. Posibilitatea să luăm așa o bărcuță care să ajungem pe plaja Gjipe. Dacă îmi dai așa un traseu, zic că e mai interesant așa. Deși pot să-mi rup picioarele prin pietrele astea. Aici era un bunker cu sea view. Se vede deja acolo. N-a fost chiar atât de complicat cum mă așteptam. Merită. Merită, merită, merită. Campați aici. N-am venit în Albania doar pentru istoria fascinantă sau pentru peisajele superbe, deși recunosc că asta a fost ceea ce m-a cucerit din prima. Am descoperit însă aici ceva ce rar mai întâlnești. Oameni care știu să fie pur și simplu oameni. Acel gest mic, să fim lăsați să intrăm la un obiectiv turistic pentru că nu am avut moneda locală cu promisiunea că vom reveni. Evident că am revenit, dar asta mi-a rămas în suflet. Sau zâmbetul sincer al celor care mi-au oferit o cafea, fără să pară că fac asta pentru că așa trebuie. Și pentru că așa simt. Nu te simți străin, nu simți presiunea, nu trebuie să te placă sau gândul sau orice lucru frumos poți. Prețurile fac cumva mai aproape de realitate, iar serviciile nu poartă amprenta automatism. Da, am întâlnit și greutăți, am văzut că nu totul e roz, dar nu am vrut să mă opresc acolo. Nu pentru că nu contează, ci pentru că atunci când privești oamenii în ochi, descoperi altceva. O naturalețe și o căldură care merită trăite, nu analizate. Poate e altfel față de ce simțiți voi, poate că pentru fiecare e o altă Albanie. Eu însă plec de aici cu dorința de a mă întoarce și de a găsi, sper să găsesc vibe-ul acesta autentic care nu va fi înghițit de valul consumerismului care schimbă totul în jur. Nu vreau să spun că Albania e mai bună decât alte țări. Îi respect și îi admir pe toți vecinii ei, dar aici am simțit ceva diferit, poate pentru că am fost deschisă să văd, să aud, să simt. Și poate așa ar trebui să fim și noi când călătorim, mai atenți la fețele oamenilor decât la prețul unei cafele. Asta a fost Albania mea. Îți mulțumesc că ai urmărit acest vlog și sper ca povestea mea să te inspire și să trăiești călătoriile cu inima deschisă.